Ceaușescu în noiembrie, cu o lună înainte de a fi asasinat, a avut curajul, a avut temeritatea să ridice această problemă. Asta era și este una din problemele fundamentale a istoriei noastre naționale. Dacă Basarabia care e pământul românesc, trebuie să fie la România sau trebuie să fie în altă parte, aiurea. E bine, din părerea mea, punctul meu de vedere este că un om care are capacitatea și curajul și clarviziunea să ridice această problemă, nu era un om așa care să gândea că mâine, poimâine o să fie răsturnat și împușcat. Și mai spun următorul lucru. Eu cred că faptul că Ceaușescu cu o lună înainte de decembrie, în noiembrie, a ridicat problema Basarabiei public, problemă pe care Uniunea Sovietică până atunci nu dădea voie să se discute despre ea. Problemă care nu numai Uniunea Sovietică, nici americanii, nici Statele Unite ale Americii nu prea ne îmboldeau. Dumneavoastră nu vedeți că nici astăzi problema Basarabiei nu se soluționează? Dumneavoastră nu vedeți că astăzi alte țări care au moștenit Uniunea Sovietică nu prea sunt de acord să discutăm despre asta? Dumneavoastră nu vedeți că Statele Unite ale Americii nu prea au ghis, sau Anglia, sau n-au ghis ca să se discute această problemă? E bine, părerea mea... Părerea mea este că faptul că Ceaușescu a ridicat această problemă în noiembrie a fost picătura care a umplut paharul și care a dus la decizia de înlăturare a lui Ceaușescu.